Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Luna iulie este foarte importantă pentru roșiile noastre, pentru că în această perioadă roșiile continuă să crească în înălțime, înfloresc, fructifică și deja avem primele roșii coapte în grădină. Noi trebuie să avem grijă ca ele să nu se îmbolnăvească, să fie protejate de soare, de căldură și de dăunători. Astăzi vom vorbi despre îngrijirea roșiilor în luna iulie. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Așadar, cu ce vom începe? Prima problemă care poate apărea în luna iulie este răsucirea frunzelor la tomate. Răsucirea frunzelor poate fi provocată de diferite probleme, dar cea mai des întâlnită problemă din această perioadă este căldura excesivă. Roșiile pur și simplu se protejează de evaporarea excesivă a umidității de pe frunze și de aceea ele se răsucesc în sus și formează ca o bărcuță. Așadar, dacă vedeți la roșiile dumneavoastră acest fenomen, că deja frunzele s-au răsucit, înseamnă că lor le este foarte cald. Care este soluția? Soluția este plasă de umbrire și să reglăm regimul udărilor. Pentru că udarea este foarte importantă în această perioadă și de asemenea este foarte important să ne protejăm roșiile cu o plasă de umbrire ca soarele să nu fie atât de puternic și să nu ne afecteze plantele. O altă problemă care poate apărea în această perioadă este avortarea florilor la roșii. Avortarea florilor la roșii este o problemă care se manifestă prin uscarea florilor pe plantă, apoi aceste flori uscate cad pur și simplu fără să lege fructe. Și cea mai des întâlnită cauză din această perioadă sunt din nou căldurile excesive. Ca să nu se întâmple acest lucru, din nou instalăm plasă de umbrire, reglăm regimul udărilor și dacă roșiile sunt în sere sau în solarii, trebuie să le asigurăm o aerisire foarte bună, adică nu închidem ușile nici măcar pe timp de noapte, ca temperatura acolo totuși să scadă, pentru că atunci când temperatura este foarte ridicată, florile nu leagă, pur și simplu florile devin sterile. O altă problemă care poate apărea în această perioadă la roșii sunt arsurile solare. Arsurile solare apar pe fructele roșiilor atunci când ele nu sunt protejate de razele directe ale soarelui. Atunci când roșiile sunt defoliate excesiv, adică atunci când se rup frunzele până sus, așa cum se întâmplă în ultima perioadă, pentru că mulți grădinari consideră în mod greșit că acest lucru va ajuta roșiile să crească și să se coacă cât mai repede, în schimb, acest lucru provoacă apariția arsurilor solare, pentru că fructele nu sunt protejate de frunze, soarele bate, soarele este foarte puternic, mai ales în timpul zilei, de la ora 12 până la ora 4 și atunci observăm că acolo unde fructele au fost expuse la soare, apar aceste arsuri solare. Ele apar prima dată ca niște adâncituri pe fructe, apoi ele se necrozează și acest lucru este foarte vizibil. Nu este de dorit să le lăsăm pe plante. Aceste roșii care au fost deja afectate, de regulă trebuie eliminate pentru că acolo se pot dezvolta patogenii care pot provoca diferite boli la tomate. De aceea, dacă am observat apariția arsurilor solare, în primul rând, nu uităm că trebuie să instalăm plasă de umbrire. Plasa de umbrire în ziua de azi trebuie aleasă foarte, foarte corect, pentru că am văzut cazuri în care plasa de umbrire a avut un grad mic de umbrire și arsurile solare au apărut. Ce înseamnă acest lucru? În funcție de zonă în care locuiți dumneavoastră, trebuie să alegeți un grad de umbrire de la 35% până la chiar 50-60%, pentru că în fiecare an intensitatea activității solare este din ce în ce mai mare, adică soarele este din ce în ce mai intens și atunci trebuie să instalăm o plasă de umbrire cu un grad de umbrire care să corespundă condițiilor pe care le avem noi. Așadar, plasa de umbrire ne poate ajuta și sigur că nu uităm că roșiile nu se defoliază excesiv, pentru că frunza este bucătăria plantei. Acest lucru este foarte important și pe lângă faptul că
frunza hrănește fructul și nu invers, cum cred mulți grădinari, frunzele de asemenea protejează fructele noastre de arsuri solare. O altă problemă care poate apărea în această perioadă este putregaiul apical. Putregaiul apical la tomate este provocat de carență de calciu la tomate. Dar să nu ne grăbim cu aplicarea îngrășămintelor pe bază de calciu, pentru că carența de calciu poate apărea nu doar în acel caz în care nu este suficient calciu în sol, ci și atunci când roșiile nu primesc destulă apă, pentru că atunci când solul este uscat, planta nu se poate hrăni, pentru că ea se hrănește doar atunci când solul este umed. De foarte multe ori m-ați întrebat cu ce cantități de apă trebuie să udăm roșiile noastre. Am un video dedicat acestui subiect, vă pot lăsa linkul în descriere, puteți să vă uitați mai târziu. În general, roșiile trebuie udate abundent, mai ales atunci când ele deja fructifică, fructele cresc, se măresc în volum, atunci planta are nevoie de mai multă apă, pentru că altfel fructele vor rămâne mici. Acest lucru trebuie să îl știm. Și cantitățile de apă scad atunci când plouă, este logic, dacă plouă abundent și ploile sunt de lungă durată, sigur că nu trebuie să udăm roșiile noastre, și atunci când deja ne apropiem de luna septembrie-octombrie, atunci udările se pot opri complet. Iată, în rest, în această perioadă, roșiile trebuie udate în permanență și cantitatea de apă depinde de temperatură și depinde de asemenea și de tipul de sol pe care îl avem noi. Dacă solul este nisipos, cu siguranță cantitățile de apă trebuie să fie mai mari, pentru că apa va trece mult mai repede prin astfel de sol. Așadar, dacă vorbim de carență de calciu, în primul rând reglăm regimul udărilor și apoi aplicăm îngrășăminte pe bază de calciu. O altă problemă pe care deja am observat-o la unii grădinari anul acesta este carența de magneziu. Este atunci când observăm pe frunzele roșiilor apariție petelor de culoare galbenă. Aceste pete sunt foarte bine conturate, ele nu sunt șterse, ci foarte bine conturate, sunt de culoare galbenă, apoi aceste pete devin mai maro și ca rezultat cu timpul frunza se usucă și pur și simplu cade de pe plantă. Dar să știți că acest proces durează o perioadă destul de lungă de timp, nu se întâmplă peste noapte și asta înseamnă că această frunză are carență de magneziu. Dacă doar frunzele de jos ale roșiilor au aceste simptome, nu trebuie să ne facem griji, pentru că asta înseamnă că frunzele de jos deja îmbătrânesc și magneziul din aceste frunze a migrat către frunzele de la etajele superioare, adică mai sus. Adică magneziul a migrat mai sus către frunze mai tinere și în cazul acesta nu trebuie să ne facem griji. Aceasta nu este o boală, a nu se confunda cu pătarea cafeniei. Foarte mulți grădinari confundă aceste două probleme. Am să fac un video în care am să vorbesc despre diferențe și asemănări dintre aceste două fenomene, adică pătarea cafeniei la roșii și carența de magneziu. Așadar, dacă am observat carența de magneziu la frunzele de jos, nu este nicio problemă, nu trebuie să facem absolut nimic. Sigur că dacă observăm aceste pete pe toate frunzele roșilor, atunci trebuie să aplicăm îngrășăminte pe bază de magneziu. Copilirea tomatelor și formarea plantelor de tomate. Acest lucru depinde de tipul de creștere al roșiilor. Roșiile pot fi cu creștere super determinată, adică roșii de balcon sau de ghivece. Aceste roșii nu cresc foarte înalte, ele ajung până la 25-30 cm în funcție de soi, formează foarte multe fructe, fructele sunt de dimensiuni mici, dar ele sunt foarte dulci și foarte gustoase. Ele pot fi de culori diferite, roșii, portocalii, galbene. Și, de regulă, ele sunt cultivate în vase, pentru că ele nu sunt foarte mari și se pot cultiva în vase, de regulă, pe balcon, pe terasă sau în alte zone ale casei sau ale curții noastre. Aceste roșii nu se copilesc deloc. Ele cresc, fructifică și, la un moment dat, fructificarea încetează și roșia nu mai produce nimic. Ea nu mai crește nici în înălțime și acolo se termină viața acesteia. Un alt tip de creștere al roșiilor sunt roșii cu creștere
determinată. Roșiile cu creștere determinată cresc până la o înălțime de 80, maximum 100-120 de centimetri în funcție de soi. Și aceste roșii cresc și la un moment dat, în vârful de creștere, apare o inflorescență și acolo apoi se leagă fructe și roșia nu mai crește în înălțime. Ea rămâne la acea înălțime la care a ajuns în acel moment în care deja se oprește creșterea acesteia. De regulă, aceste roșii se pot cultiva în câmp, adică pe terenuri agricole. Acolo sigur că nu le copilește nimeni și nici nu le leagă, nu le palisează și nu le asigură cu un suport, o susținere. Sigur că aceste roșii care cresc pe câmp rămân pur și simplu pe pământ și ele așa cresc toată vara până când vine momentul recoltării. De regulă, astfel de roșii se coc toate deodată și atunci când vine momentul recoltării, ele se recoltează toate deodată. Acesta este un avantaj al acestor roșii care se pot cultiva pe terenuri agricole. Dacă le cultivăm în grădină, sigur că le putem și lega, așa procedez și eu, și le putem copili parțial. Pentru ce fac eu acest lucru? De regulă, atunci când eu copilesc aceste roșii, eu elimin copilii de jos, eliberând tulpina, adică în partea de jos, adică baza tulpinii, ca acolo planta să fie aerisită cât mai bine. Și acest lucru, sigur că o va proteja de boli. Un alt tip de creștere sunt roșii cu creștere nedeterminată. Iată, aici am roșii cu creștere nedeterminată. Iată, vârful de creștere va continua să crească până când va veni frigul. Și sigur că și roșiile înfloresc și fructifică tot acest timp. Ele se copilesc complet și atunci avem câteva posibilități. Ori lăsăm o singură tulpină. Dacă roșiile sunt mari, adică vorbim acum de plante, dacă planta este foarte bogată, cu tulpină groasă, frunzele sunt foarte voluminoase și de asemenea fructele sunt de dimensiuni mari, atunci se recomandă să lăsăm o singură tulpină, adică să ducem planta pe un braț. Și toți copiii care vor apărea se vor elimina, rămânând doar tulpina principală. Și pe această tulpină principală vor apărea flori și fructe. A doua variantă, lăsăm două tulpini principale. Foarte multe roșii sunt predispuse spre bifurcație. La un moment dat, tulpina roșiilor pur și simplu se bifurcă și mulți grădinari nu știu care este tulpina și care este copilul. Practic, aceste două crengi se pot lăsa pe post de tulpină principală și atunci vom avea două tulpini principale. Dacă dorim, atunci putem să eliminăm una din aceste tulpini și lăsăm doar una singură și iarăși ducem roșie, lăsăm roșie pe o singură tulpină, pe un braț sau o lăsăm pe două brațe. Și a treia variantă este să lăsăm roșia cu trei tulpini principale, dar în cazul acesta atenție mare, pentru că am auzit că unii grădinari lasă și 3 tulpini principale și 4 și așa mai departe. Este deja prea mult. Unul la mână. Avem o distanță pe care am lăsat-o la momentul plantării roșilor. Dacă distanța dintre plante este destul de mică, atunci nu v-aș recomanda să lăsați mai mult de 2 tulpini la o plantă. Și dacă vorbim de roșii de tip Aurora, de tip Bif, adică acele roșii care au tulpina groasă, frunze foarte mari și fructele de asemenea sunt foarte mari, lăsăm o singură tulpină. De ce? Pentru că roșiile se vor aglomera foarte mult. Iar acolo unde sunt aglomerații de frunze, știm foarte bine că pot apărea boli, pentru că acolo se creează umiditate și acolo le place patogenilor să își facă treaba, adică să afecteze, să atace plantele noastre. De aceea, dacă roșiile sunt cu fructe mari, lăsăm doar o tulpină. Dacă roșiile sunt cu fructe mai mici, cu fructe medii sau mai mici, atunci putem lăsa și 2 tulpini, maximum 3, dacă ne permite spațiul dintre plante. Eu las maximum 2 tulpini pe plantă. De asemenea, un caz separat sunt acele roșii care sunt de tip sherry. Aceste roșii, majoritatea lor, sunt cu creștere nedeterminată și de regulă aceste roșii cresc foarte repede și formează foarte mulți copili, adică copiii lor apar
practic în fiecare zi. Ce se întâmplă cu ele? Din nou am fost întrebată ce facem cu ele și cum le copilim și dacă trebuie să le copilim. În mod normal, roșiile șere putem să nu le copilim deloc. Putem să le lăsăm așa. Atunci vom avea foarte multe fructe de dimensiuni mici. Dar dacă plantele de roșii șere vor fi copilite și lăsate să meargă doar pe o tulpină principală sau maximum pe 2 tulpini, la fel ca și acele roșii care au fructe mari, atunci și fructele roșiilor șere vor fi mai mari și ele, de asemenea, se vor coace mai repede. Așa că, dacă doriți să aveți roșii șeri de dimensiuni mai mari, puteți să copiliți de asemenea și aceste roșii. Eu, de regulă, le copilesc, eu nu le las așa cum vor ele să crească, pentru că apoi nu vom mai înțelege absolut nimic ce se întâmplă acolo, va fi o pădure pur și simplu de roșii. Vorbesc din proprie experiență, așa am încercat într-un an, acum vreo 10 ani, cred că am încercat să las roșiile șere așa de capul lor, le-am copilit doar în partea de jos, adică toți copiii de jos i-am eliminat și ceilalți copili i-am lăsat acolo și s-a format așa o pădure. Roșiile au fost de dimensiuni foarte mici, m-am chinuit foarte mult să le culeg și de atunci am spus că toate roșiile șeri la mine sunt copilite, la fel ca toate celelalte roșii. Rezultatul îmi place foarte mult și iată, apropo, deja primele roșii șeri s-au copt. Cele mai timpurii roșii din grădina mea anul acesta sunt Gardener's Delight. Sunt roșii de tip sherry, sunt foarte dulci, foarte productive, îmi plac foarte mult la gust și la cum arată de asemenea. Iată, ele de regulă se coc primele la noi în grădină. Anul trecut aceste roșii s-au copt în 1 iulie. Anul acesta un pic mai târziu, adică în data de 10-11 iulie, cred că am mâncat primele roșii sherry din grădina noastră. Fertilizări. În această perioadă roșiile fructifică, fructele se coc și iată deja ar trebui să oprim folosirea îngrășămintelor pe bază de azot, pentru că știm foarte bine că azotul ajută să crească și să se dezvolte masa verde. Acum, ceea ce trebuie să ajutăm roșiile noastre să înflorească, ca fructele să se lege, fructele să crească și să se coacă. Ca să se întâmple aceste lucruri, în această perioadă se folosesc îngrășăminte pe bază de bor pentru o legare mai bună a fructelor. Și atenție, dacă folosiți îngrășăminte pe bază de bor, nu trebuie să stropiți florile cu aceste îngrășăminte, ci doar frunzele de jos ale plantelor, ca apoi borul să migreze de la frunzele de jos spre frunzele de sus și respectiv către flori, acolo unde este nevoie. Nu este nevoie să stropim toată planta, nu este nevoie să stropim florile. Un alt element de care au nevoie roșiile noastre este calciu. Despre calciu am vorbit deja. Dacă regimul udărilor este corect și observați totuși apariția putregaiului apical, puteți să folosiți îngrășăminte pe bază de calciu. Am un video dedicat acestui subiect, vă pot lăsa linkul în descriere. Alt element care ajută roșiile să crească, să se formeze, să crească și să se coacă este potasiul. Potasiul intră în compoziția multor plante, printre care tătăneasă și păpădie. Așa că în această perioadă putem pregăti macerate pe bază de păpădii și tătăneasă. Păpădiile nu trebuie să căutăm păpădii înflorite, pentru că în această perioadă nu mai sunt păpădii înflorite, dar sunt foarte puține. De aceea, dacă găsiți păpădii, acestea de regulă se scot cu rădăcină. Dacă aveți această posibilitate, scoateți păpădii cu rădăcină, la fel și tătăneasă. Am tătăneasă și pe aici prin grădină. O țin sub control pentru că este o plantă invazivă. Atenție grădinarilor care își doresc această plantă, să știți că tătăneasă este o plantă foarte invazivă și dacă nu știți să o țineți sub control, mai bine nu o plantați în grădină, mai bine o țineți undeva pe marginea drumului și apoi o culegeți atunci când este nevoie să faceți macerate. Am ajuns la boli și dăunători. În această perioadă, dacă vorbim de boli, am vorbit deja despre fuzarioză, despre mana tomatelor, pătarea cafenie. Iată, aceste probleme pot apărea la roșii în această perioadă. De asemenea, alternarioză poate apărea
și alte boli, care sunt boli micotice, boli bacteriene sau boli provocate de diferite virusuri. Ce avem de făcut în această perioadă? Continuăm să folosim biopreparate pe bază de microorganisme, folosim biopreparate pe bază de tricodermă, de Bacillus subtilis. Sigur că eu folosesc odată la 7 zile, nu mai aștept să treacă 10-14 zile, pentru că și în această perioadă a și plouat, de aceea trebuie să intervin un pic mai des ca să nu scap roșiile mele de sub control, cum mi s-a întâmplat într-un an. Așa că sunt mult mai atentă în ultimii ani, pentru că se întâmplă tot felul de neplăceri. Ca să nu se întâmple aceste neplăceri, atunci când plouă abundent și ploile sunt de lungă durată și avem 5, 6, 7 zile în care plouă în fiecare zi, așa a fost la noi săptămâna trecută, căutăm acea perioadă măcar de câteva ore în care ploaia s-a oprit și dacă frunzele deja s-au uscat, putem repede să aplicăm biopreparate pe bază de microorganisme. Dacă aplicăm aceste biopreparate mai des, în perioada ploilor, putem să scădem concentrația. De exemplu, dacă se recomandă să folosim 100 de ml de soluție la 10 litri de apă, iar noi folosim această soluție de mai multe ore, adică am folosit-o azi, o folosim peste 2-3 zile din nou când s-au terminat ploile și așa mai departe, da? Adică mărim frecvența, scădem dozajul. Dacă scădem frecvența, atunci mărim dozajul. Acest lucru este important să îl știm și, de asemenea, ne ajută foarte mult să facem și economie, dar să menținem acele microorganisme vii care au grijă de plantele noastre și de sănătatea lor. Dăunătorii. În această perioadă, de asemenea, pot apărea și dăunători. Dăunătorii pot fi diferiți, pot fi insecte, pot fi acarieni, așa că trebuie să fim foarte atenți la starea plantelor noastre. Dacă observăm semnele apariției dăunătorilor, sigur că trebuie să intervenim foarte, foarte repede și să avem grijă ca roșiile noastre să fie sănătoase și ca ele să nu fie atacate de dăunători, mai ales ar fi păcat ca ele să fie atacate în această perioadă în care ele au nevoie de multă putere ca fructele lor să crească și să se coacă. De aceea putem de asemenea să aplicăm tratamente preventive pe bază de biopreparate, bioinsecticide. Despre aceste lucruri am mai vorbit, vă las câteva linkuri în descriere, puteți să vă uitați mai târziu, să găsiți acolo toate rețetele homemade sau ce putem cumpăra pentru a ne proteja roșiile împotriva dăunătorilor. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că nu mi-a scăpat nimic, sper că am vorbit cam despre toate procedurile necesare pe care ar trebui să le efectuăm în această perioadă. Pe scurt, trebuie să udăm roșiile noastre corect, nu uităm de plasă de umbrire, nu uităm de tratamente preventive împotriva bolilor dăunătorilor, continuăm să copilim roșiile în așa fel încât să nu avem o pădure de roșii în grădină, da? Și de asemenea nu uităm să inspectăm plantele noastre, dacă nu zilnic, măcar de câteva ori pe săptămână, atunci când le copilim și le legăm, ca să nu ne scape apariția bolilor sau dăunătorilor, să nu fie prea târziu. Așadar, dragi prieteni, iată, acestea sunt câteva proceduri. Ele sunt, de fapt, foarte simple, doar că trebuie să le efectuăm la timp. Aceasta este cheia succesului îngrădinării. Toate procedurile trebuie efectuate la timp. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!